mărire îți înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, la dumnezeiască stradă de Dumnezeu Creatorul acum, să stea împreună cu noi și să arate pe Îngerul cel purtător de lumină. Vei cu mare glas, astăzi este mântuirea lumii. Că a înviat Hristos, ca acela tot puternic. Hristos a înviat din morți, să ne scurăm de dimineață și în loc de mir cântare să aducem Stăpânului și să vedem pe Hristos soarele dreptății, tuturor viață răsărit. Pe să preamărim și să simțim preacuratul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, pogorându-te într cele mai de jos ale pământului și ai sfărâmat încuietorile cele veșnice, care țineau pe cele găsi Hristoase. Iar a treia zi, ca și Iona din chip, ai înviat din mormânt. Hristos a înviat din morți, păzind pe cei ce întregi Hristoase, a înviat din mormânt. Cel ce ne-a stricat cheile fecioarei și ne-a deschis nouă ușile raiului. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-ne. Că Tu ești Împăratul păcii și Mântuitorul sufletelor noastre, și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-ne. Înțelepciune, Părinte binecuvintează, Cel ce este binecuvântat, Hristos Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Întărește, Dumnezeule, sfânta și dreapta credința drept măritorilor creștini,
și sfântă biserica ta în viacul viacului. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Luminează-te, luminează-te, noule Ierusalime, că slava Domnului peste tine a răsărit. Saltă acum și te bucură, Sioane, iar tu, curată născătoare de Dumnezeu, veselește-te pentru învierea celui născut al tău. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând. Și celor din morminte viață dăruindu-le, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, pentru numele Domnului Părinte, binecuvintează. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Și nouă ne-a dăruit viață veșnică, să ne închinăm Sfintei Învierii Lui, celei de-a treia zi. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Sărbători fericite, iubiți credincioși, cu pace și cu liniște în suflete. Acum, în ordine să luăm Sfintele Paști, iar în ziua de astăzi, la orele 10, Sfânta Liturghie, tot aici afară, și vecernie la ora 18, a doua înviere, citirea Sfintelei Evanghelii în mai multe limbi. Dumnezeu să primească Sfintele rugăciuni, să vă binecuvinteze și să ne ajute la toți. Amin. Hristos, Hristos a înviat. Hristos, Hristos, Hristos a înviat. Și
Christ.